Salutare, prieteni! Astăzi venirem să luăm niște urzici. Vom face un macerat de urzică. Aceste urzici au proprietăți fungice și au foarte mult calciu, foarte multe vitamine de care au nevoie legumele noastre. Vă vom arăta cum îl facem noi și mai spre final vă vom arăta că vom mai pune ceva în ele să o putem folosi mai repede de 10-12 zile. Rămâneți cu noi să vedeți cum vom face aceste urzici și cum le vom pune noi la pregăteală. Să ne apucăm să tăiem urzicile acestea. Vom lua cam 1 kg, 2 de urzici și vom vedea cum le preparăm noi. Să ne apucăm să le tăiem. Pentru urzicile care le luăm noi sunt destul de bătrâne și ne cam înțapă. Trebuie să folosim o pereche de mânuși, că altfel se cam beșică pielea. Cam astea sunt urzicile pe care le tăiarăm noi. Să văd că au frunza foarte fragetă. Le puserăm pe un sac. Avem în jur de 1 kg, 1 kg și ceva de urzici. Vedem acasă acum, că cred că o să le și cântărim. Ne vedem acasă. Să ne apucăm să facem și rămâneți cu noi să vedeți cum îl facem. Astea sunt urzicile noastre. Sunt în jur de 2 kg de urzici. Aici avem un bidon de plastic în care le vom pune și vă vom spune pe parcurs cum facem cu toată treaba asta. Acum să ne apucăm să le mărunțăm puțin, nu le mărunțăm ca la rață, dar le facem un pic mai mici, să putem să le băgăm în bidon și fiind tăiate mai scurt din aceste tulpini, uite să văd cum iese zama din ele, din aceste tulpini va ieși mult mai repede sucul din ele și îl putem folosi mult mai repede de 10-12 zile. Nu ne apucăm să le facem foarte mărunți, le tăiem undeva la un 10-15 cm. Punem tulpinile cu totul că ăștia au foarte, foarte mult suc și foarte, foarte multe vitamine în ele. Ia uite ce frumos arată. Vom pune într acest bidon până îl vom face undeva la 3 sferturi, dacă nu chiar mai mult. Încercăm să le punem toate. Cam ăștia sunt urzicile noastre. Dacă se vede, nu este îndesat. E neîndesat acest bidon. S-a umplut deja de ăștia. Dar după ce se așează, ia uite, se duce spre jumate jos. Acum vom pune niște apă, dar apa aceasta o să o punem dintr-un bazin care este apă de ploaie și nu este apă din la robinet sau de la robinet. Nu este apă cu clor în ea.
Aici la acoperiș noi avem o țavă care se duce acolo deasupra solarului într-un bazin și de acolo din acel bazin ne vine acest furtun pe care avem apă de la ploaie. Aici avem 20 de litri de apă în această găleată. Aici luăm cam jumătate de pahar de apă și vom pune o lingură de drojdie uscată pentru să ne ajute să fermenteze mai repede această soluție pe care o facem noi din urzici. Acest macerat de urzici. Vom pune o lingură plină, lingură de amare, lingură normală, nu linguriță, și îl vom mesteca. Vom mesteca cât de cât bine, să se amestece bine și după ia uitați cum se vede. O vom pune în găleată. În găleată băgăm mâna ca să se ducă până jos la fund, pentru că vă dați seama că lingura nu ajunge până la fund jos. Mai rămas niște coculașe, dar se vor frăma. Apa asta cu drojdia asta ne ajută să facem acest macerat, să-l putem folosi în 6-7 zile, să nu stăm după el 8 sau 10 zile sau 12 zile până fierbe bine. Noi mai punem niște apă. Mai avem vreo 10 litri de apă și cu 20 calitățele sunt vreo 30 de litri de apă. Apa ajunsă deasupra de urzici. Noi nu am făcut mai devreme acest macerat pentru că, dacă ați văzut, noi am plantat cu gunoi de grajd și nu a fost nevoie până acum pentru că au mers foarte bine și acum vrem să facem acest macerat. O să-l punem la rădăcină din el. O să folosim din acest bidon după 7 zile acest macerat de urzică. Acum îl vom lăsa 7 zile. După 7 zile îl vom folosi. Vom pune din el o cană de 1 litru ca să vă arătăm cum o să facem cu el. Noi nu o să o dăm acum că trebuie să lăsăm aceste 7 zile. Vom pune într-o găleată de 10 litri și după în această găleată vom pune apă. Apa o vom pune tot din acest bazin sau cei ce nu au apă de asta, e bună apa de la Puce, e bună orice apă. Numai cum este apa de are clor în ea, acea apă trebuie lăsată 24 de ore ca să fie bună de folosit. Noi după 7 zile, cum vă spun, când o folosim dimineața și seara. Nu o folosim în timpul zilei pentru că nu face bine la plante. Mai încales dacă o să o folosim în solare, în ceva, o să fie foarte cald. Așa dimineața folosită și seara. Când mergem în grădină sau în solar să o folosim, vom pune o cană din aceasta de 1 litru, din găleata amestecată, la fiecare plantă, câte o cană. Cam asta este, dragi prieteni, cu soluția noastră, cu acest macerat. Dacă vă place ceea ce facem noi, abonați-vă care nu v-ați abonat, lăsați-ne și un like la vizualizare, dacă vreați dumneavoastră un comentariu, o distribuire, să vadă și prietenii dumneavoastră cum întreținem noi plantele. Cam astea fiind spuse, vă mulțumim tuturor că ne vizualizați, să aveți o zi bună, salutare!